Bun, și atunci noi episodul și cu mine, Iadrin, și că m-am Among Us. Și n-avem voie să cine suntem de aici. Deci da, hai, distanță. Deci... Da, deci trebuie să dăm pe mult. Dar pentru că ceva mi se pare creepy. Ce ți se pare creepy? Gata, stau lejer. Ok? Unde e David? Hai, David, stăm împreună ca să nu Ok. ne criminezi nimic. Dar care ești tu? Cam asta e schema noastră, când suntem amândoi, nu suntem criminali. Haide! Dar nu mereu, pentru că facem faie. Liderul, bă, lider. Vrei să ți arăt că nu sunt înățător? Haide. Dar știu cum am prins. Uite. Îmi fac aici. Avem probleme. Cu ce? Dar nu avem probleme cu aerul. Da, avem cu ceva, nu știu cu ce, dar apare două. Avem cu curentul. Nu ne prea merge curentul. Crimă. Și a murit cineva. Crimă legală. Ok, deci o să pun aici. Deci mai deci tu să nu rupăm ca să putem să facem și noi aici cumva să mai știm când e unul. Deci tu ca prostul ăla și să nu rup maxim și na. Se aude când mă votez pe mine. Andrei, vezi că am dat escape. Ca prostul. Nu, am dat Să escape. vezi pe cine am votat Am eu. dat... Pe cine ai votat? Nu pot să spun. Uite. Sper că nu mai vota pe mine. Ba da. O să eu. Cum nu m-a văzut? Andrei. Nu m-a votat pe mine. M-a votat toți pe mine. Eu și eu nu te-am votat. Stai. Doamne, aleluia, Ia. crească. Ai fost din Am zis eu că e dubios. Nu e Da. dubios. Haide, let's go. Intra de pe meci. Eu trebuie să fac doar un cod. O să vă arăt și vouă. Da, trebuie să dăm un cod și mai mult. Na, Doi. ok. Multe chestii. Revin pe ce dau codul de altă. Intrăm aici la opțiuni. Deci, Trebuie să scriem O. U. Și facem episodul în același timp. Că eu am venit cu ideea și Adri face și ea. De cam partea nașpa că trebuie să bagi la fiecare episod codul și na. Da. E ca plictisitor. Haide, am intrat. Care e Adri? Oare? Știm oare? Care sunt eu? Bine Ia. să nu mă dai. Aia verde. Da. Aia verde e Adri. Ce face Adri? Mai trebuie pe 5 persoane și stăm 10. Let's go. Oi, și deja unul. E bună treaba. Noi nu suntem doar... da, suntem 4. E bună treaba? Bun, 5. 5, 6. 6. Mai apare unul. face... Ăsta o să vină. Ăla o să vină aici. Ori aici. Ce bă? Ce te uiți așa, bă? Ce, n-ai văzut vlogger? Ce, n-ai văzut vlogger? Bun, mai trebuie să intri. 8. Mai trebuie Trebuie să să mai apare unul chiar aici. Ori aici. 2 persoane. 2 persoane. Eu zic că o să intri unul pe aici. Eu zic că să intri unul pe aici. Deci dacă intră pe aici, dacă intră... Deci intra pe trebuia acolo, să unde dați zice. like, Deci trebuie să dați like. Gata. Și să abonați, deci. Nu se Gata, poate. o intrat. Trebuie să dați like. Stai, du-te marși de aici. Ce mai dubios la Damir? Eu mă joc aici, mă duc să fac un lucru. Bă, mă duc să fac și un tas. Care vine cu mine? Știu că frate meu. Andre, nu sunt rău, de ce mă crezi impostor? Când o să mă duc în fața ta de criminală. S-a luat aerul, mă duc să fac aerul, vezi? Nu-i pasă la cei răi. Bă, stai că eu nu pot să intru. Eu fac aici aerul. Să putem trăi. Nu să fac și în cealaltă parte aerul. Cine a murit? Eu eram să fac aerul. Nu te-am văzut acolo. Adriu, eu sunt galben. Nu vezi? Stai. Eu dau sorta credință. Nu. Nu pot pe tine și pe chiar pe tine te votez. Nu mă vota. Dacă mă votez, tu te votezi și eu. Nu, mă, că nu te votez. Îmi votez pe ăsta, că e ăsta care a dat alarmă. Adică alarmă? Ce alarmă? Da. Pare
pare suspicios. L-am votat și eu. Aia care au dat la Da, că l-am votat și eu. Suspicios. L-am votat. Și când te dat tu și tu că fugi acolo. Ce bune că mă zici. Începe de bujac să cărușul. Ce ești? Ăla alb. Nu, de ce ăla? Dumnezeu să-l ierți. Mă duc să fac un trend. Unde ești? Stăm împreună ca frați. S-a luat aerul. Vino cu mine, vino cu mine, vino cu mine. N-am încredere. Lasă la că vin și Jack Hasson. Nu am încredere în tine. Nu mă crimina, te rog frumos. Dacă ești criminal, nu mă crimina. Nu mă să fac aerul. Dacă m-ai criminat acum, dar eu mă dau seama că... Bă, Să nu te omor, Doamne, m-a Doamne. omorât cineva, m-a omorât cineva. Ei, haide-mă. A zis că e criminal. Ei, nu cunosc eu fratele. Haide, ești tu de pe meci. Nu, de ce ești? Cum ai rămas să mă chestionezi? Haide, Adrian, nu știu. Ce prost. Haide. Uite, vezi, tu mă. erai. Mă vezi, uite, mă. Bă, de cum de? Aoleu, Se pare că m-au urcat pe mine. de acum, dacă suntem criminali sau nu suntem criminali, nu mai avem voie să spunem. Da, dar eu nu spunem. Hai. Hai, care e codul? Dăm codul. Vezi că avem un galben deja. Nu, zici să se schimbe, că-i bou. Mi-a plăcut caracterul, bă. Boul. Și eu cu ce culoare mă fac? Zi. Mai bou. Mai bou, bă. E bou. E cel mai bou. Boii boilor. Haide. Haide. Aici. Ok, deci să începem fix negru, mă. Și dulapul ăsta, Florină? Cred că o să-mi schimb caracter. Da, ui. Așa eu să zice. Cineva mi-a dat portocalii. Eu mă fac roșu, gata. Mă fac roșu cu nimic pe mine, na. Sau o să-mi pun asta. Umbli în chela goală și zici. Tot îți mă dau de versiuni. 8 persoane pe privat, dar bă, care dă tot într-una pe privat? Oh my God, cred că așteaptă să intre. Mă, da, intră pe privat. 8 persoane, mai bine. Și pe privat. 2 persoane, hai, pe aici, la astea. Deci dați like dacă intră 2 persoane și ăștia nu dau start match. Dacă nu poți să le pui, să mă anunț. Stai mă să citesc numele. A, I, E, X, A, E. Pânză, ai pânză. Alex, ăsta e Alex. Alex. Ăsta e japonez, chinez, ce-ar fi el. Ăla roșu. Mai trebuie o persoană. Eu sunt roșu, bă. Pune și tu lucruri. Stai că-mi pun balmul pe cap ca tine. Adri, ce faci, balanașul? Îți plac balanele? Îți plac? Adri are copii. Eu, Adriana, programează înapoi, că stau înapoi. Aoleu, ce-ați făcut? Bă, da, știu ce fac într-una pe aici. Vreau să fie mie, nu dați serios, dar nu Trebuie să mai intri unul. mai fece. A intrat. Deci dați like dacă intră și ăștia nu dau star match. Deci dați like și vă abonați. Deci, tu ce zici, Alex? Câte like-uri o să strângem în episodul ăsta? Tavanul ăla e Două. Adriana, știi cine ăsta? Nu, Adri, vorbesc cu tipul ăsta galben. 2000 de like-uri. Cum adică 2000 de like? 2000 de like-uri? Adu, tu ce zici? O să strângem 2000 de like-uri? O să mergem, o să fim 20.000, o să fim 20. Da, e cum apasă de într-una pe privat. Nu e, haide, ieșim. Că, Dar ce tare să nu dări pereții, nu am. Da, și haide, dacă în casă mare am avut spală de... haide, haide. Andreea, bă, mai tare. M-a putut de aici, bă. Dai pe un... Să văd mai tare. Ia-ți dați-vă o leacă. Dă-te, Adriana, jos la pleacă-te, jos la podea până am venit. Asta nu m-am, lasă ce spune. Eu îmi pun căștile mele de gay. Dai dată la Florina ce mi vreleacă. Mă, da, 5 persoane, bă, 5 în 10. Uite, fac pe dânsul. N-ai nimic al pe el. Uite, hai să intrăm pe meci la Adriu.
Let's go. 6 persoane cu drăgăl. Oh, fă-n-ai galben. Andrei, vrei să intrăm pe al meci? Că vreau să fiu eu galben. Haide, vrei? Am dat meci. Uite. Poți să dai sonor dacă ești bun. Deci dacă ești bun, dai sonor. Dacă ești rău, nu dai. Stai să dau sus, mă. Ăla e cartofă. Uite, Adriu, ce cartofă stă lângă noi. Da, mai ai? Stă o cartofă lângă tine, Adri.